Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit! Sunt Mariana Roller, aici emisiunea Maluri de Nistru, femei cu idei. Mai bine de un an, întreaga lume se confruntă cu un virus necruțător, SARS-CoV-19. Este o perioadă destul de complicată pentru noi toți. În Republica Moldova au fost confirmate peste 250.000 de cazuri de îmbolnăviri cu noul tip de coronavirus, iar aproape 6.000 de oameni și-au pierdut viața. Din totalul îmbolnăvirilor, peste 58% sunt femei, iar decesul acestora survin în cazul la 49%. Cum a influențat noul coronavirus întregul sistem medical? Care sunt problemele cu care se confruntă societatea noastră în această perioadă? Cât de afectate au fost femeile din cauza COVID-ului și care sunt problemele de gen care s-au acutizat acum? Vorbim împreună cu invitatele noastre și anume doamna Cornelia Călin, coordonatoare program Instruiri și Mentorat a Asociației Obștești Institutum Virtutes Civilis. Bine ați venit la noi! Și doamna Margarita Chiricenco, care este colaboratoarea Laboratorului Clinic de Stat pentru Invalizi și Veterani din regiunea transnistreană. Vă salutăm și pe dumneavoastră! Din păcate, situația ne impune să luăm legătura de la distanță, dar ne face plăcerea că ați acceptat să participați în cadrul emisiunii noastre. Vă salutăm! Здравствуйте! Здравствуйте! Doamna Chiricenco, aș vrea să vă întreb mai întâi pe dumneavoastră. Faceți parte din sistemul medical, da, sunteți în prima linie. Ne spuneți, vă rog, cum a afectat, iată, pandemia, în general, sistemul medical și, în general, cum au fost afectați medicii din prima linie? Хочу ответить на этот вопрос. Что касается левобережья, что наш регион очень маленький, и как и все страны мира, наш регион эта пандемия не обошла. Первая волна оказалась очень мощной, очень агрессивной, и мы все были к ней не готовы. На начальном этапе распространения пандемии правительством было принято перекрыть границы, что для людей было очень тяжело. То есть не смогли ни выехать, оказались в полнейшей блокаде, можно сказать и так. А для нас это было неожиданно тем, потому что никто не знал, как бороться с данной пандемией. И, благодаря, опять же, правительству, что они среагировали, что помогло нам государство Молдова в тестировании, очень сильно помогло. Ну, а наши сотрудницы, конечно, понесли в лаборатории тройную нагрузку. Было очень тяжело. Можно сказать, что наша лаборатория работает круглосуточно, но в режиме при пандемии эти сутки кажутся не 24 часа, а скорее 72 часа, поскольку работаешь в СИЗе, полностью закрыто все тело, очень тяжело дышать. То есть с такими больными очень тяжело и морально очень тяжело. Мы обслуживали поступивших больных, у которых уже был ковид, то есть они поступили уже, нашли, поступали люди, которых еще не был, и мы на начальном этапе узнавали, что у них ковид, делали им тесты, и включая сотрудников наших, с которыми мы ежедневно работаем. Vă mulțumim, doamna Călin. În general, cum au fost afectate femeile din sistemul medical, mai ales femeile? Pentru că, da, e adevărat, atât femeile din domeniu, cât și bărbații au lucrat cot la cot pentru a salva vieți, pentru a sta de pază, da, la paza sănătății noastre. Totuși, cum credeți anume femeile cât de afectate au fost? Mai ales activitatea lor, fiindcă trebuie să fie și mama acasă, dar trebuie să fie și în prima linie, când 24, practic din 24 în prima perioadă a fost că trebuia să fie alături de bolnavi, nu de familie. Da, femeile au fost cel mai afectate și aici vorbim de toate femeile, vorbim de femeile doctore, vorbim de infirmiere, vorbim de surori medicale, vorbim de polițiste,
pentru că ele la fel pot fi considerate ca cele din fața, să zic, mișcării care se luptă cu acest virus nemilos. La fel, femeile care lucrează cu bătrânii, femeile din sistemul social, din serviciile sociale. Deci, toate aceste femei au dus o luptă crâncenă și putem să zicem că au fost dublu afectate decât bărbații și decât persoanele celelalte care nu activează în aceste domenii. Această pandemie a crescut inegalitățile de gen colosal. Dacă vorbeam anterior, până la pandemie, până în 2020, de inegalitate de gen. Acum putem să vorbim că ea a atins cote maxime. Și aici putem să zicem că s-au conturat și acele diferențe financiare dintre femei și bărbați. Pentru că când vorbim de femeile doctore, infirmiere, ele au salarii mult mai mici decât ale bărbaților doctori. Infirmieri, bărbați sunt mult mai puțini, pentru că ei, la această categorie sau la acest nivel, bărbații nici măcar nu se angajează. Ei se angajează ca și doctori, se angajează în funcții mai înalte pentru că se câștigă mai bine. Este bine știut că femeile merg acolo unde pot și unde e mai ușor de găsit acces, da? Ca profesoare, ca educatoare, ca surori medicale, pentru că... Da, statistica asta arată într-adevăr, dar cumva, adică, nu știu, merg acolo femeile unde se regăsesc până la urmă. Și unde se regăsesc, dar și unde este mai ușor. Pentru că femeile nu sunt învățate să lupte pentru un salariu mai mare, pentru o poziție mai înaltă. Ele se liniștesc cu ceea ce pot atinge într-un fel, da? Adică nu sunt educate de mici fetițe ca să lupte, ca să meargă ca și bărbații. Bărbații tot timpul au fost stimulați sau încurajați ca să ajungă cât mai sus și să obțină salarii cât mai mari. Adică vine din familie. Din familie, din educația de mici copii. Dar vorbeam că, da, femeile sunt afectate, unu, pentru că sunt în fața luptei, doi, pentru că diferențele salariale sunt foarte mari și familia, copiii acasă. Familia, copiii acasă, dar tocmai de asta, din aceste diferențe salariale, noi nu găsim bărbații în fața luptei. Pentru că bărbații sunt acolo sus, unde sunt salarii mult mai mari și unde ei nu sunt expuși. Da? De asta vorbim de diferențele care s-au conturat în această pandemie. Și da, cum ați zis, femeile au și copii de care trebuie să aibă grijă acasă, au și părinți care sunt în vârstă și care sunt mult mai afectați, da, de acest virus și de care la fel femeile au grijă, că nu au bărbații grijă de părinții lor. Deci sunt expuse maxim. Și aici vorbim strict de sănătate și de COVID. Dar haideți să vorbim și de femeile care sunt impuse să stea în casă cu agresorii, de violență în familie. O să vorbim neapărat vorbim neapărat și despre acest lucru. Aș vrea să întreb pe doamna Chiricenco, ne spuneți, vă rog, puțin, cum ați ajuns să lucrați în prima linie? A fost deja un fapt stabilit sau adică a fost decizia dumneavoastră? Я работаю в лаборатории уже 20 лет. Клинико-диагностическая лаборатория госпиталя. Когда началась первая волна, нас предупредили, что будут привезены тесты и будет необходимость в круглосуточной работе, чтобы диагностировать у людей ковид. Не только поступивших, у сотрудников, у всех, кто обращается. То есть мы должны были готовы быть к этому круглосуточном режиме. И когда уже действительно привезли эти тесты, нам сказали одеться в СИЗы, выделили отдельный изолятор, и мы с сотрудницей вдвоем сели на прием. И первый же день было из 80 человек, за первые 4 часа, которые мы работали, было выявлено порядка 12 человек среди сотрудников, уже заболевших ковидом. То есть их тут же отправляли с изолятора в инфекционное отделение больницы, а мы продолжили работать в круглосуточном режиме.
Ну, тяжело. Было для нас это очень тяжело еще и тем, что мы никогда в этом не были, в таком напряжении. Такой трудовой, получается, прям, ну, очень много на нас сразу sbrosили. Мы не были к этому готовы. Dar ne spuneți partea asta, fiind și femeie, având și familie, cât de greu vă era din acest punct de vedere? Конечно, тяжело, потому что у меня 2 детей и старенькая бабушка, и они это ощутили на себе, поскольку переживают за меня, чтобы я не заболела, очень сильно переживали. Потом перевели детей на дистанционное обучение, мне нужно было тоже за этим проследить. Приходя домой после смены, ты хочешь отдохнуть, а, к сожалению, нужно распланировать день так, чтобы успеть всем заняться. Как и все мы женщины, и приготовить нужно, и постирать, и убрать, и детям уделить внимание. Поэтому, конечно, это было тяжело вначале. А сейчас уже, наверное, привыкли в этом работать. В этом режиме. Да, мне кажется, уже по-другому мы и не работали. Уже и дети привыкли, пережили. Istoria dumneavoastră e foarte asemănătoare, cred că tuturor femeilor care activează în domeniul medical. În toate regiunile sunt medici care se expun, atât femei cât și bărbați. Vă propun să urmărim încă o istorie a unei doamne, doctore, care într-adevăr activează în una din regiunile țării și activează în prima linie. Să vedem ce ne spune doamna, cu ce probleme se confruntă și cât de complicate a fost să treacă prin această perioadă. Urmărim reportajul, după care revenim la discuție. Despre cine vrea să devină a început să se gândească pe când avea 5 ani, absorbind din frumusețea acestei profesii de la mama ei. Pe parcurs a îmbrățișat meseria de medic pediatru. Are calitatea excepțională, iubește copiii și se bucură zilnic de inocența lor. Este vorba despre Tatiana Tănase, medic pediatru în municipiul Strășeni. Am ales medicina încă din copilărie, de la vârstă de 5 ani. Mămica mea, fiind lucrător medical, frecvent mă lua cu dânsa la lucru. Eu vedeam halate albe, eu vedeam o atitudine frumoasă față de pacienți, din partea pacienților față de lucrători medicali. Pe timpul cel sovietic, post-sovietic, nu știu cum să-i spun, atitudinea era altfel. Și tot ce am văzut frumos, nu am văzut nimic urât. În familia noastră mulți sunt lucrători medicali. Atât mama, sora mamei, verișoară, altă verișoară. Eu am hotărât să fiu medic. Profesia mea, vocația mea, probabil că. Primul pacient, eu nu pot spune că nu țin minte, erau mulți odată, hai să spun așa. Dar eu am început să lucrez ca doctor încă din facultate. Adică direct după anul 6 eu m-am angajat, atât făceam rezidențiatul cât lucram ca pediatru la școală-internat. Primii copii, în mare majoritate, au fost care cu scabie, care cu bronșite, care cu angini. Adică la momentul acela, pentru mine, un medic începător, hai să spun așa, pentru mine era totul interesant și totul nou, fiindcă chiar și la universitate sunt multe momente care nu le vezi, că nu sunt în secție, că n-au cum să-ți arăte, să-ți prezinte pacientul. Și când ești într-o situație de primii pacienți și uite, te vezi, ui, de asta într-adevăr e scabe, de asta într-adevăr e bronșit, adică începe a te mișca, a deschide alte căi de cunoștință. Nu numai carte, dar și practică, teorie, dar practic teoria aplicată în practică și practică în teorie te face doctor.
După absolvirea universității, a proces la înfăptuirea visurilor, angajându-se la Centrul de Sănătate Strășeni, unde și-a dezvoltat abilități practice atât de necesare în munca sa nobilă. Lucrând la Centrul de Sănătate Strășeni, mie mi-a plăcut și colectivul, mi-a plăcut și pacienții, dar fiindcă eram foarte supraîncărcată ca doctor, ca să înțelegeți, din 18 pacienți care trebuia să-i primesc, eu primeam 40, fiindcă eu eram persoana care nu refuzam. Nu puteai să refuzi o mămică care stă cu febră sub ușă, fiindcă o venit din sat sau nu contează pentru mine de unde era pacientul, dar mămica era cu lacrimi, tu nu puteai să trimiți copilul acesta înapoi în sat. Și supraîncărcarea aceasta psihoemoțională, fizică, posibil m-a îndrumat să plec, să-mi deschid aparte, probabil că să nu fiu așa de tare încărcată, fiindcă toate chestiile acestea se suprapun, pot apărea și probleme de sănătate, care nu zadar este vorba aceea, doctorii se ard. Ei se ard fiindcă sunt prea buni. De copilași micuți trebuie să-ți placă și atunci totul se aranjează. Acum, la moment, în timpul pandemiei, eu vreau să spun că pacienții au devenit mai responsabili. În tot sensul cuvântului, eu îi văd și cu mască și dezinfectanță, adică chiar mă bucur faptul că oamenii au început să aibă grijă de ei. Igienă personală, o mențin, o respectă. Eu aș spune că pandemia poate nu este corect, dar a educat populația. Am tați foarte bravo, foarte receptivi, care absolut tot știu despre copilul său, toate medicamentele care copilul le urmează, cum le urmează. Sunt. Îmi pare bine că un procent mic, dar el deja este bine. Înseamnă că mămica implică pe tăticul în toate problemele familiare și asta este bine, fiindcă este un ajutor. La început, la debutul deschiderii întreprinderii, eu am avut un vis. Pe lângă cabinetul medical-pediatric, am avut un vis care de fapt este greu de realizat, dar în timp eu foarte mult sper că îl voi realiza. Iată, ați văzut un exemplu al unei doamne doctore care într-adevăr lucrează în prima linie și într-adevăr s-a expus de multe ori anumitor situații acestui virus. Cât de des, iată, cum credeți, cât de greu le este femeilor din domeniul medical, uite, să facă față acestor situații? Cu siguranță că le este foarte greu și dumneavoastră s-a expus. Noi de multe ori evităm să le spunem lucrurilor pe nume. Este și acea epuizare de care a vorbit și doamna Margarita din regiunea transnistreană, dar este și acel burnout, pentru că nu este doar epuizarea fizică, dar este și epuizarea psihologică. Cu siguranță te expui zi de zi acelui nivel de stres, acelui val de negativism, de îngrijorare, de nervozitate și femeile nu rezistă, adică foarte multe femei și cedează. Dar doamna din reportaj este foarte pozitivă și chiar mi-a dat așa o doză de optimism și dumneei a și văzut partea bună a lucrurilor. Pandemia ne-a învățat să fim mai atenți la tot ce ne înconjoară. Ne-a învățat să fim mai curați, dacă pot să zic așa. Ne dezinfectăm mâinile, ne le spălăm mai mult decât ne le spălam înainte de pandemie și asta este un lucru bun. Măcar și avem și partea pozitivă undeva, da? Cât de puțin, dar este și e bine că dumneavoastră a menționat-o, pentru că, știți cum, trebuie să vedem ambele părți ale paharului, și cele negative, dar și cele pozitive, pentru că în afară de asta ne-am mai învățat să petrecem mai mult timp cu familiile noastre, să vedem acele valori care poate nu le-am văzut până la pandemie.
Și ne-am întors la ele. Da, deci... doamna Chiricenco, iată ați văzut exemplu unei doamne din domeniul medical care, la fel ca și dumneavoastră, se expune în fiecare zi lucrând cu pacienții. Câte exemple, câte colegi aveți în laboratorul din care faceți parte și din spusele lor, poate, cât de greu le este și lor? Нет, больше женщин, однозначно. У нас в коллективе 22 человека, это только лаборатория диагностическая. Ну, кто любит свою профессию, а кто не любит, сюда не придет и остаются в ней надолго, несмотря на пандемию, все равно будут продолжать в ней работать и работать даже в таком же режиме. Так же, как и это врач. Cum credeți, dacă vorbim în general despre femei și în general despre egalitatea de gen, care s-au acutizat, știm foarte bine, mai multe probleme din toate domeniile, nu vorbim doar de domeniul medical. Dacă am vorbit despre domeniul social, care sunt problemele care au devenit și mai acute, iată, în această perioadă pandemică? Mult mai multe femei decât bărbați și-au pierdut locurile de muncă în această perioadă și este o statistică la nivel mondial. Odată ce ți-ai pierdut locul de muncă, ți-ai pierdut și asigurarea medicală. Și cunoaștem că ca să te internezi într-un spital, fie bine COVID, fie non-COVID, ai nevoie de asigurare medicală. Și cu siguranță că din cauza că asigurarea medicală este legată de locul de muncă, nu ai acest acces, nu ai această protecție, da. Deci mai multe femei au pierdut locurile de muncă și asta este sigur. Multe doctori au renunțat în perioada COVID la lucru pentru că s-au speriat de virus și nu putem să le acuzăm. Au tot dreptul, dar între timp nu și-au regăsit sau nu s-au regăsit în alt domeniu și iarăși au rămas fără loc de muncă. Multe femei antreprenoare din domeniul Horeca, la fel, au clacat, într-un fel, au căzut jos pentru că au rămas fără venit, business-ul a fost închis, nu au... E și mai complicat. E și mai complicat și dacă au copii, atunci, în general, iar serviciile sau statul Republica Moldova nu a asigurat un plan de salvare a acestor situații. Nu există. Ce ar putea face femeile în așa situație, într-adevăr? Nu pot să facă nimic, suferă. Și mai mult ca atât, dacă este să vorbim de Comisia de Situații excepționale, nu a atras atenția și nu are specialiști în domeniul egalității de gen sau în domeniul, iată, serviciilor sociale, protecții sociale. Nu este niciun specialist în acea comisie. Respectiv, dimensiunea egalității de gen pe timpul pandemiei a fost lăsată în umbră. Și când vorbesc de egalitate de gen, vorbesc de acele situații în care au fost expuse femeile. Deci nu s-a atras atenția anume la aceste inegalități în timp de pandemie. Femeile care și-au pierdut joburile, femeile care nu au asigurare medicală, femeile care sunt în linia întâi, femeile care lucrează cu bătrânii, cu categoriile social vulnerabile. Cum a zis, s-a observat într-adevăr această acutizare inegalității de gen, într-adevăr partea economică suferă, din punct de vedere social ați menționat, știm foarte bine că s-a acutizat chiar destul de grav violența asupra femeilor în această perioadă. Ce ne-ați putea spune aici? Da, violența domestică a crescut foarte mult. Au crescut și cazurile de femicide, adică bărbați parteneri care au ucis femeile partenere, soții partenere, pentru că în perioada asta de izolare, carantină, chiar în primele 2 luni ale anului trecut, doar am stat 2 luni de zile închiși în casă. Femeile au fost supuse situației de a sta cu agresorul între 4 pereți. Deci, dacă anterior puteau ieși la plimbare, puteau ieși în parc, puteau să meargă la mama, puteau să meargă la o prietenă, acum ele trebuiau să rămână închise în casă. Deci asta a fost în primele 2 luni de pandemie, da? Martie, aprilie și mai anul trecut.
Bine că după asta au fost ridicate aceste restricții, dar oricum femeile neavând resurse financiare sunt obligate să stea în casă cu acel care aduce aceste resurse financiare. Printre victime putem vedea atât femei din categoriile social vulnerabile, cât și femei în partea aia-altă, antreprenoare cu venituri, dar oricum cumva poate din cauza presiunii sociale sau statului patriarhal sau acestor obiceiuri pe care le avem din moși strămoși, ele nu fac această ruptură ca să se depărteze de agresor, de soț, de partener. Dar am câteva date statistice pe care pot să vi le indic imediat, în care avem fapt concret că în 2020-2021 am avut cu mult mai multe cazuri raportate din partea victimelor. Deci au fost 1336 de cazuri documentate drept contravenții în baza articolului privind violența în familie. Sunt date preluate de la organizațiile specializate care cercetează fenomenul violenței domestice. În aceeași perioadă, noi aici vorbim despre primele 9 luni din anul 2020. În aceeași perioadă a anului 2019 au fost 675 de cazuri. Deci vedeți cât de mult a crescut. La fel, ordonanțele de urgență. Știți că legea prevede că odată ce a fost raportat un caz, este setată această ordonanță de urgență și agresorul este cumva izolat. Și aici avem în 2020 502 ordonanțe de urgență, iar anul trecut erau 423. Deci avem așa o creștere de aproape 100 de cazuri. Da, sigur că dacă vorbim de violență, vorbim de fiecare femeie care este bătută, maltratată, poate chiar fizic, adusă, psihologic. Da, din toate punctele de vedere. La fel, Centrul La Strada a înregistrat în 2020 cu 30% mai multe apeluri telefonice, da? Adică victimele au sunat la ei și au cerut ajutor. Deci violența a crescut și v-am și explicat cum și de ce. Pentru că femeile n-au putut pleca de acasă. Femeile au fost impuse să stea între cei 4 pereți cu partenerii lor agresivi. Cât de des se adresează sau întâlniți cazuri când femeile într-adevăr sunt epuizate emoțional, iată, din cauza acestei pandemii? Cred că ați întâlnit multe astfel de cazuri, situații, ce povestesc doamnele? Am întâlnit foarte multe cazuri. În cadrul Platformei pentru Egalitate de Gen avem și câteva asociații care se ocupă cu oferirea acestor servicii de consultanță, de servicii psihologice, de ajutor pentru femeile victime ale burnout-ului, să-i spunem, epuizării psihoemoționale la serviciu. Da. Și ele au foarte multe beneficiare pe care le-au ajutat, inclusiv în cadrul platformei au făcut acele sesiuni de instruire și acordarea acestui ajutor, să zic, prin diverse meeting-uri pe Zoom în care am discutat despre problemele cu care se luptă, inclusiv luptătoarele pentru egalitate de gen, pentru că ele la fel sunt expuse. Dar printre colegi avem mame cu mai mulți copii care, la fel, din cauza obligativității de a sta în casă și de a face și munca domestică și grija soțului și copiilor, la fel, au ajuns cumva la epuizare. Și vorbim aici nu doar de colegele noastre, dar de toate mamele care sunt obligate să facă și lucruri de la job și lucruri de acasă. Și aici iarăși vorbim de această inegalitate. S-au adresat femeii din sistemul medical pentru ajutor, în ajutor psihologic, eu știu. Nu avem astfel de cazuri, dar am vorbit în cadrul platformei că ar fi necesar să atragem atenția anume pentru ele, pentru că vedem fenomenul, înțelegem, toate din noi au trecut, sau familiile noastre au trecut prin COVID și au fost situații dificile și înțelegem munca și riscul la care sunt expuse aceste doamne.
De ce am vorbit ca să avem astfel de servicii de ajutorare a lor. Doamna Chiricenco, aș vrea să vă întreb și pe dumneavoastră dacă aveți acces în instituția din care faceți parte la astfel de servicii atunci când vă puteți adresa, nu știu, când aveți așa o ardere emoțională și puteți să mergeți să vă adresați, să primiți ajutor psihologic necesar. Конечно же, в период пандемии психологическая помощь психолога оказалась наиболее на высоком уровне и наиболее востребованной как бы в это время. Поэтому все лечучреждения было решено, что в каждом ковидном госпитале будет работать психолог, который, приходящий, который будет разговаривать с людьми, чтобы они не входили в депрессию, чтобы не было стрессовых ситуаций, потому что если задевается центральная нервная система, это очень чревато. Они могут пережить ковид и уйти из больницы, все так же думая, что это еще не все. Поэтому психологическая помощь очень важна. Dar cât de des dumneavoastră, în calitate de specialist, v-ați adresat la astfel de servicii și colegile dumneavoastră, din câte am înțeles, sunteți mai multe femei în instituție? Знаете, такого на моей памяти не было. Получается, что сами сотрудники есть как психологическая помощь друг другу. Сами коллеги идут друг другу навстречу, сами друг с другом делятся своими проблемами, бедами, тем, что устала очень. Все, что накопилось, весь негатив, друг другу об этом говоришь и идешь дальше работать. Поэтому помощь психолога, здесь нет времени на помощь психолога. Помощь психолога предполагает общение с коллегами в этой среде. Doamna Călin, cum credeți, de ce iată femeile, nu știu, se sfiază cumva să se adreseze? Până la urmă noi vorbim că, uite, ar fi bine să fie specialiști în instituții care să acorde astfel de ajutor. Uite, specialiștii, să zicem că sunt în cazul, iată, ne zice doamna Chiricenco că au specialiști în instituție. De ce atunci femeile nu se adresează? Iarăși, despre ce vorbim aici? Haideți să o întrebăm. Dar eu cred că nu au timp. Și cred, doamna Margareta, că o să-mi dea dreptate. Pentru că, iată, nu au timp. Ele se consolează una pe alta acolo unde își îmbracă costumele astea și merg pe câmpul de luptă. Așa cred, n-am fost în locul lor. Mai există și stereotipul ăsta, dar să mă duc, de ce să povestesc eu ce simt? Dacă vorbim de celelalte femei care nu sunt, iată, expuse în fiecare zi pacienților de COVID, da, probabil sunt mai sfioase, sunt mai modeste. Era un studiu despre serviciile medicale solicitate de femei și bărbați. Și studiul spunea că atât bărbații cât și femeile solicită aceste servicii și serviciile le sunt acordate. Dar studiul la fel a zis că, haideți să ne uităm pe interior. Servicii solicitate medicale înseamnă și spitalizare sau doar tratament acasă? Mult mai mulți bărbați solicită să fie tratați în spitale decât femei. Deci era o proporție de 80%, cred că, femei care se tratează acasă. De ce? Pentru că femeile au copii și au alte griji și au bătrâni de care trebuie să aibă grijă. Exact, au alte griji și ele zic că, da bine, că am să iau pastile, tratament, îl fac și acasă și mă fac bine. Bărbații, pe de altă parte, nu. Ei se pun pe ei pe primul loc tot timpul și dacă trebuie să fie internați în spitale, au mers, s-au internat, s-au făcut bine, au revenit acasă. Și nu s-au gândit că au copii și au părinți bătrâni care au nevoie de asistență. Deci iată despre ce vorbim, că v-ați întrebat de ce femeile așa. Femeile tot timpul au stat mai în umbră, au fost mai modeste, tot timpul s-au gândit că au obligația de a avea grijă de cei din jurul lor. Și după aia au grijă de ele. Corect, da. Doamna Margareta? Da. Așa e. Da, am înțeles. Dar dacă am vorbit despre această criză și în general despre discriminare, uite, multe femei, fete se confruntă cu discriminarea, mai ales în această perioadă.
Cum credeți, care categorii dintre femeile și fetele noastre, uite, se confruntă cel mai des cu discriminarea? Desigur că nu putem să nu vorbim despre femeile rome din Republica Moldova, despre femeile din categoriile social vulnerabile, femeile care nu au acces la oportunitățile de educație, femeile care sunt unicul îngrijitor în familie. Sunt unicul îngrijitor, mamele singure, la fel, sunt categoria care este discriminată. Statul nu a atras o atenție deosebită asupra acestei categorii. Oferit anumite posibilități. Dacă nu le-a oferit medicilor, doctorilor din prima linie, bine, că s-au dat salarii în plus, nu știu care este situația în regiunea transnistreană. În Republica Moldova au fost câteva situații în care s-au întreprins anumite măsuri, ceea ce este bine și slavă Domnului că s-a făcut și acest lucru. Dar dacă este să vorbim despre aceste categorii, la fel, o categorie vulnerabilă care s-a conturat în pandemie sunt femeile pensionere care mai și lucrează. Da? Deci sunt apte de muncă, dar au și pensii. S-a conturat o tendință în care avem cazuri și Platforma pentru Egalitate de Gen va adresa această problemă. Deci este o temă pe care ne-o propunem să o discutăm, să o aducem în prim plan. Angajatorii, din cauza faptului că situația economică este precară în țară, se uită cam urât la femeile care sunt și pensionare și lucrează, adică au cumva venit dublu, da? Au și salariu, au și pensie. Și cam se uită că ar fi cazul să plece acasă și să lase loc pentru alte femei mai tinere. Aici vorbim de problema cu ageismul, da? Pentru că le consideră deja inapte de muncă, dar ele sunt apte și este o discriminare, da? În bază de vârstă. Vom vorbi despre această problemă, dar iarăși a apărut mai preponderent mai mult în perioada asta, 2020-2021, și avem câteva cazuri raportate către noi, Platforma pentru Egalitate de Gen. Dacă e să vorbim de alte categorii de femei care sunt discriminate cele care vor să acceadă în politică, în funcții publice. De altfel, Platforma pentru Egalitate de Gen a și fost creată... În această perioadă anume, da? Ați văzut cumva În această perioadă vorbim procentul de discriminare a crescut anume pentru această categorie de femei? Vorbim de 2020, alegerile prezidențiale. Haideți să spunem lucrurilor pe nume, că actuala președintă care a fost aleasă, doamna Maia Sandu, a fost discriminată extrem de mult în campanie electorală. A fost expusă atacurilor nemiloase din partea tuturor candidaților. Platforma a și monitorizat aceste că nu are familie, că nu are familie, că nu are copii, că ce poate să facă dacă ea nu respectă valorile tradiționale, ce poate să facă pentru Republica Moldova. Noi am monitorizat și am văzut. Deci, bine, că nu a ținut de pandemie, da? Nu a ținut de COVID, dar s-a întâmplat în perioada COVID. Ați observat cazuri că iată, mai avem o categorie de femeile migrante, femeile care au migrat aici, se află pe teritoriul Republicii Moldova. Și cum se descurcă această categorie de femei în perioada pandemică? Cu siguranță cât de greu le este? Descurcă foarte greu. În cadrul platformei avem și alte organizații care se ocupă anume cu acordarea asistenței, suportului, inclusiv și financiar, pentru această categorie de femei. Cred că le este foarte greu. Cu siguranță le este foarte greu. Institutul Virtutes Civilis, organizația la care muncesc și mi-aduc aportul zi de zi, începând cu 2021 până în 2024, dezvoltă un proiect finanțat de Uniunea Europeană, îl dezvoltă în parteneriat cu Fundația Soros și Keystone Moldova, unde va capacita OSC-urile, organizațiile societății civile, ca să ofere servicii sociale.
Deci, vedeți, cumva proiectul a venit la țang în perioada asta complicată în care trăim și vom targeta mai multe raioane din Republica Moldova și am lansat concursuri de finanțare pentru aceste organizații, ca ele să fie capacitate, abilitate, anume pentru a oferi servicii sociale în comunitățile lor. La fel, în următorii 3 ani, cumva dezvoltăm aceste proiecte în paralel, vom oferi suport organizațiilor societății civile într-un alt proiect finanțat de Uniunea Europeană și FES, așa este abrevierea, unde vom crea posibilități pentru femeile lidere din 4 raioane. Este vorba de Ialoveni, Strășeni și încă 2, o să le zic ulterior, pentru ca ele să fie iarăși antrenate, abilitate, capacitate pentru a obține funcții de leadership. Și mai ales că suntem în context electoral deja, că avem alegerile anticipate pe 11 iulie, cred că vom face acești pași ca să le încurajăm pe femei să fie cât mai active și să fie acolo pe listele electorale și să ajungă în Parlament. Sperăm foarte mult să trecem peste această etapă de criză, într-adevăr. Sunt afectate absolut toate domeniile. Sunt afectate bărbați, femei, copii, maturi și sperăm că vom face față provocărilor împreună. Cu ce sfat ați venit către oameni în general, doamna Chiricenco, acum în această etapă pandemică, în această perioadă? Рекомендации не меняются, остаются еще и такие, как и прежде. Не забывать мыть руки с мылом, носить маску и соблюдать дистанцию. Соответственно, сохранять дистанцию в местах скопления народа. Это очень много значит. Ну и, конечно же, не терять веру, что это все наконец-то закончится и будем жить prejnей активной жизнью. Mulțumim, doamna Călin, și dumneavoastră am vrea să poate veniți cu o adresare către femeile care poate cumva se simt vulnerabile, uite acum, discriminate, adică poate există o platformă sau nu știu, o organizație unde se pot adresa, unde primi ajutor, vorbim și de partea economică, socială și așa mai departe. Cu siguranță că trebuie să nu ne pierdem curajul. Organizația noastră, Institutul Virtutes Civilis, oferă instruiri, mentorat, bine că asistență nu oferim psihologică sau consiliere, dar instruiri, mentorat, tot timpul lucrăm cu femeile. Atât din administrația publică locală, cât și ajungem la nivelul central și de aceea suntem deschiși pentru conlucrare, colaborare cu femeile care vor să se dezvolte și care vor să facă schimbări în comunitate. Platforma pentru egalitate de gen la fel oferă consiliere psihologică, asistență gratuită și de aceea le îndemnăm pe femei să apeleze, dar în primul rând să știe că ele pot să facă mai multe și să știe că ele sunt puternice și să nu cadă în abis, să-i zic așa, dar să fie curajoase. Da. Iar cele care se luptă cu probleme, violență în familie, la fel să apeleze, pentru că acolo chiar este nevoie de asistență. Mulțumim tare mult pentru participare în emisiunea noastră, vă mai așteptăm și cu alte ocazii neapărat. Doamnelor, domnilor, mulțumim pentru atenție, rămâneți cu Canal Regional, toate bune să aveți!